Bună, dragul meu Capricorn, bine ai venit la citirea pentru predispoziția energiei lunii ianuarie 2023. Aceasta se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în Capricorn. Haideți să vedem ce lucruri bune vă întâmpină și care sunt mesajele care vă pot fi de folos în luna ianuarie. Voi începe cu o carte oracol, așa ca prim mesaj de la univers, de la divinitate pentru voi, ca să vedem care este baza de la care puteți începe să intrați în armonie. Trecutul vostru sprijină viitorul vostru sau, mai pe înțelesul tuturor, experiența voastră de viață de până acum vă va fi de real folos. În luna ianuarie, dragii mei, veți avea puterea să alegeți către ce doriți voi să vă îndreptați, indiferent de lucrurile la care voi vă gândiți. Am numărul 11, care, după cum bine știți din citirile mele anterioare, reprezintă liberul arbitru. Dragul meu Capricorn, în luna ianuarie ai liberul arbitru să manifesti absolut orice potențial îți dorești tu pentru viața ta. Ce mesaje mai avem? Copilul. Unii dintre voi vă doriți ceva încă din copilărie sau este necesar să revizuiți o situație din copilărie sau să vedeți tiparul pe care îl aveți voi în sufletul vostru, pentru că așa vă trăiți viața. Noi captăm și învățăm să fim cine suntem încă din copilărie, dar nu suntem neapărat eul nostru autentic. Este o lună prin care, dragul meu Capricorn, ai posibilitatea să te redefinești suprem, mai ales că avem parte de beneficul tranzit al lui Jupiter prin Berbec, care durează până în 16 mai și care ne dă posibilitatea să avem curaj, să ne redefinim, să devenim antreprenori sau să luăm decizii pentru binele nostru suprem. Unii dintre voi, de asemenea, doriți să luați o decizie care are legătură și posibil cu un copil sau cu unii dintre copiii voștri și atunci este bine să vă gândiți la experiențele voastre din trecut pentru a lua cele mai bune decizii pentru momentul prezent și pentru viitor. Am aici cartea Furie. Iată că aveți aici de reparat o situație din trecut, posibil cu tata sau posibil ceva ce are legătură cu energia masculină din voi, posibil cu nevoia voastră de a vă exprima și de a nu avea loc să fiți cine sunteți. Uitați cum vine luna aceasta pentru voi cu o nouă șansă să renașteți în autenticitate. O bucurie neașteptată pentru voi se prezintă și apare în viața voastră începând cu luna ianuarie. Ceva ce nu vă așteptați, ceva ce nu știm, poate fi orice, fie o șansă de reușită pentru un job, fie accesați niște venituri suplimentare, ceva în tot cazul care vă bucură și care are legătură cu stabilitatea voastră și este oficial. Poate avea legătură cu ceva tradiție, poate avea legătură cu familia voastră de sânge, poate avea legătură cu căsnicia voastră sau cu relația voastră. În tot cazul, bucuria aceasta va fi resimțită, se eliberează cumva energetic pentru voi o nouă șansă. Folosiți-vă liberul arbitru și puterea de a decide ce vreți de acum înainte pentru viitorul vostru. Am văzut o carte, o voi lua. Să vedem pentru toate zonele din viața noastră, din viața voastră, ce aduce luna ianuarie. La relații avem roata destinului, 4 de cupe, preotul, marele preot și diavolul. Dragii mei, este nevoie să scăpați de un tipar care v-a marcat viața, de un fel de a fi. Este nevoie să realizați efectiv cine sunteți. Credeți-mă când vă spun, există pe internet suficientă informație despre cum să ne vindecăm copilul interior. Aveți ocazia să vă vindecați toate traumele. Uitați aici câte războaie a dus omul acesta din trecut. Are ochii închiși, a închis până acum ochii, fie nu a fost conștient, fie nu ați fost conștienți de ce lucrurile nu vă funcționează, de ce lucrurile nu vă merg
și Marele Preot, din nou se repetă preotul, spune că este ceva legat de tradiție. Diavolul vine și ne vorbește despre nevoia de a controla și despre atașament. Posibil unii dintre voi să vă atașați în relații, să depindeți așa cumva sau să credeți că dacă cineva nu vă iubește, voi nu sunteți buni de nimic sau nu valorați. În relații este un hop major, este momentul T0, startul pentru voi ca să deveniți fericiți, să eliberați această toxicitate din viața voastră. Fabulos, fabulos, credeți-mă, renaștere. Îmi schimb viziunea, înțeleg. Regele de spade. Este momentul să gândiți obiectiv, este momentul să fiți coerenți, lucizi în abordările voastre și să renașteți, să tăiați tiparul toxic din viața voastră. Este momentul de conștientizare. Aveți foarte multă pasiune aici. Pasiunea voastră nu iese la suprafață. Nu sunteți în eul vostru. Nu sunteți în eul vostru. Transformare, Cartea Moartea. Stop și de la capăt. Renasc. Se creează în viața voastră niște evenimente care vă vor împinge către transformare pentru a putea accesa iubirea adevărată. Dragul meu Capricorn, începând cu ianuarie luna aceasta, dacă tu hotărăști să te schimbi, să devii conștient de cine ești, ce-ți dorești, ai acces la iubirea adevărată, lași în spate traume, ai o bucurie neașteptată aici, lași în spate traume și necazuri și fel de, nu știu, nereușite de până acum. Pentru a ajunge la împlinirea sufletului, aveți așa. Cei care sunteți singuri, în sfârșit puteți cunoaște pe cineva. Cei care sunteți în separare, este nevoie să vedeți ce se întâmplă acolo, de ce este această ușoară obsesie sau acest atașament, de ce trageți neapărat către cineva, pentru că acolo este un motiv pe care dacă îl identificați, vă ușurați și vă schimbați viața. Iar pentru cei care sunteți într-o căsnicie sau relație stabilă de tip căsnicie, este momentul să deveniți conștienți, să vorbiți cu partenerul vostru clar, concis, scurt și la obiect, fără a lua lucrurile personal, pentru că vă puteți iubi fără probleme, fără pericole, fără obstacole. O carte oracol pentru relație. A ieșit prima, o călătorie. Porniți pe o călătorie, într-o călătorie, pe un drum bun al reușitei. Trebuie doar să aveți încredere și decizia să vă aparțină. Pe partea de plan financiar avem așa: 2 de monede, îndrăgostiții, pusnicul sau eremitul și turnul. Dragii mei, aici apare pentru voi o ocazie care dărâmă tot pentru a vă putea permite să accesați tot. Aveți o alegere de făcut, cântăriți niște opțiuni, doriți o schimbare. Aveți 2 drumuri și o singură cale și o decizie de luat. 2 uși, 2 posibilități, 2 drumuri, da? 2 alternative. Pusnicul aici spune că trebuie să analizați și să gândiți obiectiv, să întoarceți problema pe toate părțile, dar să luați o hotărâre. Dacă nu luați voi hotărârea, atunci cumva universul vine și vă pune în fața faptului împlinit și va trebui să o luați. Aveți acum oportunitatea să accesați un rol sau o cale foarte stabilă în ceea ce ține de finanțele voastre, să vă reconstruiți un tipar prin care să accesați frecvența prosperității și a abundenței. Iată, 4 de monede. Vă este frică de o schimbare, însă va fi foarte important să dați drumul, da? Să nu vă fie teamă, să nu vă fie frică și să aveți încredere în viitorul vostru, pentru că aveți liberul arbitru aici. Marele Preot, schimbarea care se întrevede în fața voastră este una de lungă durată. Avem din nou același element, preotul aici, ceva tradițional, ceva care durează și ceva oficial.
7 de cupe spune că veți avea opțiuni, că alegerea va aparține și că veți avea șansa să vă exercitați dreptul de a alege ce vă doriți să faceți. 4 de monede spune că vine cu stabilitate și cu bucurie, că veți petrece în urma deciziei voastre și că vă va ajuta și pe termen lung această decizie pentru bunăstarea voastră, a familiei voastre sau să vă întemeiați o familie. Totul va fi foarte stabil cu pusnicul aici. O carte oracol. A ieșit aceasta. Așteptarea. Așteptați, voi sunteți într-un moment de așteptare, dar așteptarea trebuie să ia sfârșit, să decideți deja către ce drum vreți să vă îndreptați înainte. Ambele posibilități sunt bune, nu vă temeți, nu vă temeți. La partea emoțională avem împăratul minunat, 10 de monede, fabulos, 7 de cupe și 9 de spade. Iată că se repetă acest 7 de cupe. Poate v-ați pierdut așa ușor încrederea sau poate sunteți cumva lipsiți de nădejdea lucrului bine făcut și, nu știu, aveți tristețe în suflet. 9 de spade spune că nu prea aveți somn noaptea, că sunteți foarte stresați. Este momentul să accesați puterea împăratului. Împăratul conduce regatul, el știe ce are de făcut. Aveți cum să ajungeți la împlinirea aceasta, la stabilitatea voastră, la sensul vostru în viață tradițional. Aveți de 2 ori simbolul preotului, care înseamnă tradiția. 7 de cupe spune că veți avea o alegere de făcut, că amânați din cauza temerii, da, de fricii de necunoscut, dar că nu este un moment bun pentru teamă, ci este un moment bun pentru acțiune pentru voi. Este o energie foarte bună, dragilor, o schimbare care vă duce într-un loc al vieții voastre foarte bun. Trezirea, spune judecata. Trezirea, renașteți, veți lăsa deoparte tristețea, veți lăsa deoparte grijile sau trebuie să lăsați deoparte grijile pentru că oricum viața, conjunctura vă va pune în fața faptului împlinit și veți fi împinși de la spate să luați o hotărâre. Veți avea un soi de realizare, un soi de iluminare, să aveți încredere în intuiția voastră. Din nou, Marele Preot, ce vă așteaptă pe voi de aici înainte este foarte stabil. Este sens, este tradiție, este casă, îmi găsesc locul, îmi găsesc drumul, îmi găsesc casa. Ca semne astrologice avem la partea de relație Pești, toate semnele de apă, Pești și Scorpion mai profunde, dar și Rac. Avem Capricorn pe voi, toate semnele de aer, dar mai profund, Balanța. Avem Taur, avem Săgetător și avem din nou Scorpion. Deci energia de apă este un moment prin care să nu fiți emoțional și să luați lucrurile personal. La partea de plan financiar avem Capricorn, din nou pe voi, Gemeni, Fecioară, Pești, Berbec sau Scorpion, Taur, Taur foarte puternic și Săgetător. Iar la partea de sănătate și plan emoțional avem Berbec foarte puternic, avem Fecioară, Taur, Scorpion, Pești și Gemeni. Foarte multe gânduri aveți, ieșiți din gând și puneți mâna pe lucruri concrete și faceți ceva, pentru că aveți foarte multă prosperitate și iubire în față. Aveți 4 de bâte care vorbește despre relație. Aveți moartea care spune că lăsați în spate niște lucruri care nu vă mai servesc. Roata destinului care spune că sunteți în siguranță. Iubirea necondiționată, iubirea, împlinirea de suflet, așa cum vă doriți voi, fiecare dintre voi. Împăratul și 10 de monede, care vorbește despre stabilitate, despre a avea un sens, un rol, a pune capul pe perna mea în casa mea sau în locul căruia eu îi spun acasă. Foarte multe reușite, să știți. Iau și aici o carte oracol, că nu am luat. S-au întors cumva cărțile aici, așa. Uite că a ieșit una. Noroc. Dragul meu Capricorn, începând cu luna ianuarie, vei avea noroc. Ceva neașteptat te va bucura nespus de mult. Talismanele.
pentru luna ianuarie. Avem să crezi în iubire, semnul Gemeni, trebuie să cercetezi ceva și să iei o hotărâre, deja este timpul, ai protecție divină. Cifra 1 spune că este momentul să iei acțiune. Inițiala V, zilele de vineri îți vor fi foarte bune sau este un nume propriu. T, să nu mai tergiversezi pentru că te sabotezi singur, să hotărăști să nu mai fii un cobai, să hotărăști să nu mai faci experimente pe sănătatea ta și pe starea ta de bine, să închizi aceste tipare care nu te ajută, pentru că ai parte de un nou început, este un simbol de lună nouă, mai ales în iubire, iubire adevărată. Eu vă doresc tuturor să aveți un an nou, 2023, magic, fabulos, plin de realizări și foarte multă încredere în voi, pentru că veți avea parte de niște schimbări neașteptate, fabuloase, care vă duc acolo unde sufletul vă cheamă. Vă îmbrățișez pe toți și la mulți ani. Pa, pa!